mult. Durere fără margini la înmormântarea celor doi români care au murit în Italia în urma unui accident de muncă. Tatăl unuia dintre cei doi decedați și șef de șantier a fost adus la înmormântare cu patul de spital. Deși este grav bolnav, românul a ținut neapărat să fie prezent la înmormântarea fiului său. Nati Badea, corespondent Antena 3 CNN, vine cu toate informațiile despre ceea ce s-a întâmplat acolo. Au fost momente emoționante, secvențe greu de privit, Nati. Te ascultăm. Bun găsit, Lorena, bun găsit tuturor. Scene emoționante într-o mică biserică ortodoxă de la Ferrara. Un român în vârstă de 50 de ani a fost adus cu targa la înmormântarea fiului său în vârstă de 20 de ani. Pe 15 iulie, cei doi se aflau pe șantier la muncă împreună cu un alt român. În acel moment, o platformă s-a surpat și cei trei muncitori români au căzut de la o înălțime de 10 metri. Doi dintre ei, și anume fiul de 20 de ani și un alt coleg mai în vârstă, au decedat la câteva zile după accident, în timp ce românul de 50 de ani, tatăl tânărului, a reușit să supraviețuiască, deși trebuie să suporte mai multe intervenții chirurgicale. Acesta a ținut să fie prezent la mormântarea fiului său, așa că a fost adus cu targa, deși are picioarele în gips și strângea la piept poza fiului său. Imaginile au devenit virale în Italia, vreau să vă spun că sunt difuzate la toate jurnalele de știri de aici. La mormântare a mai fost prezentă și mama și sora tânărului, dar și primarul localității unde cei trei români trăiau și unde erau foarte respectați și apreciați. Pe de altă parte, trebuie să mai spun că românul vârstă 50 de ani, tatăl tânărului decedat, era și șef de cantier, așa că este cercetat pentru omor alături de alți doi tehnicieni și alături de proprietarul firmei care desfășura lucrările respective, tocmai pentru că s-a întâmplat acest accident de muncă. Oricum, imaginile sunt absolut incredibile și toată comunitatea care a cunoscut pe români este alături de ei și este foarte, foarte impresionată. Nati, îți mulțumesc foarte mult!